Un accident produs pe șoseaua Pantelimon din capitală a blocat traficul în zona Delfinului. O femeie de 25 de ani a ajuns la spital după ce a traversat strada cu căștile pe urechi și nu s-a asigurat. Vatmanul a claxonat, dar tânăra n-a reacționat. Tânăra de 25 de ani avea căștile în urechi când a traversat strada. Alți pietoni au văzut cum a pășit pe culoarea roșie a semaforului între stațiile șoseaua Iancului și bulevardul Chișinău, fără să se asigure. Mă așteptam la trecerea de pietoni, era culoarea roșie, așteptam să se facă culoarea verde. Ea a traversat din sensul celălalt, încoace, a traversat până la jumătate, era cu căștile în urechi. Vagmantul a clansonat înainte să ajungă la trecerea de pietoni. Ea n-a avut nicio reacție, s-a auzit doar bubuitura, un țipăt și atât. Salvarea ei a venit imediat. Am ajuns în 2 minute împreună cu colegul meu. Am ajutat echipajele de descarcerare cu extragerea victimei de sub tramvai, cu îngrijirile medicale până la ajungerea echipajului cu medic, după care s-a preluat mai departe victima de către echipajul cu medic. Linia tramvaiului 36 a fost blocată pe un sens vreme de o oră. Având căștile în urechi, n-a auzit claxoanele mele. În ultima instanță am pus frână, dar frână la tramvai nu e ca frână la mașină. Și asta a fost. Deci este nu s-a întors pur și simplu, nicio secundă nu s-a întors să se uită dacă vine cineva. Plus că trecea pe culoarea roșie, sunt și martori care o să confirme treaba asta. O fată cu căștile în urechi, neatentă în lumea ei, trece strada. Victima a fost transportată la spitalul Pantelimon în stare stabilă.